Le thème de ce Tema din soir, seara aceasta c'est le sacrifice de la este foi sacrificiul credinței, à partir de la vie începând cu viața Jean-Baptiste. lui Ioan Botezătorul. Jean-Baptiste, Ioan Botezătorul né dans une famille de serviteurs de Dieu. s-a născut într-o familie de servitori al lui Dumnezeu. Ses parents étaient très âgés. Părinții lui erau înaintați în vârstă. Sa mère Elisabeth était stérile. Mama lui Elisabeta era stearpă. Donc Jean-Baptiste est l'enfant des miracles. Deci Ioan Botezătorul a fost un copil al minunilor. Nous pouvons lire dans Luc chapitre 1er. În Evanghelia după Luca, capitolul 1, putem citi. Deuxièmement, În al doilea loc, il est habité par l'esprit dès le sein de sa mère. cuvântul spune că Duhul Sfânt locuia în el încă când era în pântecele macii sale. Troisièmement, le jour de sa circoncision, il y a également miracle. În ziua circumciziei lui s-a produs o minune. Car son père Zacharie, Căci tatăl său, Zaharia, qui a été rendu muet a fost făcut mut pour n'avoir pas cru, pentru că n-a crezut. recouvre la parole. N-a crezut cuvântul adus sânge. Quatrièmement, sa venue est annoncée În al patrulea rând, venirea lui a fost anunțată par le prophète Malachi prin profetul Maleac, au chapitre 4, în capitolul 4, versets 5 à 6. în versetele 5 și 6. Il est appelé Élie qui devrait venir apporter El la parole a à spus, Israël. Ilie va veni și va face lucrarea în Israel. Jean-Baptiste est le dernier des prophètes de l'Ancien Testament. Ion Botezătorul este ultimul din profeții Vechiului Testament. Il est celui qui va ramener les cœurs des enfants à leur père A fost omul care a întors inimile părinților spre copii și a copiilor spre et părinți. les pères vers leurs enfants. Et les pères vers leurs Și a enfants. părinților spre copii. On voit donc que la vie de cet enfant est baignée dans le miracle. Vedem deci că viața acestui copil a început prin minuni. Et quand il commence son ministère, Și când își începe lucrarea, Israël était dans un profond sommeil Israel se găsea într-o adormire depuis 4 siècles. de vreo 400 de ani. Donc Jean-Baptiste est un prophète de réveil. Iată-l pe Ioan Botezătorul ca un profet al trezirii. C'est un revivaliste. Era omul care revitaliza poporul. Il va attirer les foules par sa prédication. Va atrage mulțimi prin predicele lui. Et c'est lui qui a baptisé Și Jésus-Christ. el l-a botezat pe Iisus Domnul nostru. Dans les eaux du Jourdain. În apele Iordanului. Il enseigne El la repentance, învață pocăința, la prière, rugăciunea le jeûne. și postul. Et quand on voit tous ces éléments que je viens de citer, Și când vedem toate aceste elemente care le-am citat mai înainte, on pourrait se dire, am putea să ne spunem nouă înșine. il est gâté par le Seigneur. El a fost foarte aproape de Domnul. Il Deci a est fost béni par le Seigneur. privilegiat de Domnul, binecuvântat. Il a reçu des grâces. A primit harul din partea lui Il ne Dumnezeu. devrait pas naître, il est né. El nu trebuia să se nască și iată-l născut. Et il vient dans une famille de serviteurs de Dieu. Să naște într-o familie de servitori al lui Dumnezeu. Dieu l'a mis à part déjà. Dumnezeu îl pusese deoparte deja. Qu'il puisse servir. Ca să poată să servească. Et il prêche la Și parole predică cuvântul avec force. cu putere. Les cœurs sont touchés. Și inimi sunt atinse. Et il baptise même Jésus. Și îl botează chiar pe Domnul Iisus. C'est vraiment glorieux. Este glorios, nu-i așa? Amen. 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 Et nous souhaiterions, frères et sœurs, Am dorit, frați și surori, que les choses durent. ca lucrurile să dureze, să fie în continuitate. Et ce soir, si Dieu m'a mis à cœur de vous parler du thème du sacrifice de la foi, Și în seara aceasta, Domnul mi-a pus pe mine să vorbesc despre această jertfă a credinței. c'est que la vie du croyant n'est toujours pas facile. Pentru că viața credinciosului nu e întotdeauna ușoară. Dieu est là dans notre vie, Dumnezeu este în viața noastră, mais il y a aussi des combats, dar sunt și luptele, il y a des luttes. sunt lupte. Et si je devais être moi un réalisateur ou un scénariste, Dacă eu aș fi de profesie un scenarist sau un realizator de filme, l'histoire de Jean-Baptiste, istoria lui Ioan Botezătorul, je l'aurais terminée autrement, aș fi terminat-o altfel. avec ce qu'on les Anglais appellent happy end. Cu ceea ce este numit un sfârșit fericit. Humainement parlant, ça ne sera pas le cas. Omenește vorbind, nu este cazul. Lorsque Jean-Baptiste arrive Când Ioan Botezătorul vine en Israël, în Israel, il règne în Israel domnește Hérode Antipas, Irod Antipas, fils de Hérode le Grand, fiul lui Irod cel Mare, une famille de sanguinaires. o
familie de oameni sângeroși qui ont versé beaucoup de sang. au vărsat mult sânge. Et Jean-Baptiste va être arrêté par ce roi. Și iată-l pe Ioan Botezătorul arestat de Irod Antipas. Hérode Antipas domine la Galilée et la Pérée. Irod Antipas domina în regiunea Galileei, era domnitor acolo. Mais il est esclave de ses passions. Dar iată-l sclav de pasiunile lui. Il est également esclave d'une femme. Și a fost robit de o femeie. Il n'a pas la crainte de Dieu, Lui nu e frică de Dumnezeu. mais il est esclave de la crainte des hommes. Și iată-l sclav în fața oamenilor. Era frică de oameni. Et dans cette fête il a organisé, Și în această sărbătoare organizată la palat, l'alcool coule à flot. băuturile curgeau în valuri. Et l'alcool va étouffer la voix de sa conscience. Și alcoolul va distruge vocea conștiinței lui. Il va prendre une décision El ia o decizie qui va engager care va angaja la vie de Jean-Baptiste. viața lui Ioan Botezătorul. Jean-Baptiste est arrêté Ioan Botezătorul este arestat pour faire plaisir à une femme. ca să îi facă plăcere unei femei. Jean-Baptiste est le prisonnier de Hérode Antipas. Ioan Botezătorul se găsește prizonierul lui Irod Antipas. Sur le plan de la foi, Pe plan al credinței, pe planul credinței, în ce privește credința, cela peut nous troubler. Cela peut nous troubler. asta ne-ar putea deranja, ne-ar putea tulbura. Comment un tel homme de Dieu Cum adică el, un om al lui Dumnezeu, peut-il être fait prisonnier poate să fie făcut par prizonier un roi païen? printr-un rege păgân? Où est Dieu dans tout Unde e ça? Dumnezeu în istoria aceasta? Dieu n'aurait-il pas pu le garder? Dumnezeu nu l-ar fi putut păzi? Mais des fois dans nos vies, frères et sœurs, Dar câteodată, frați și surori, în viața noastră. et oui, et oui, et oui, E, da, il y a des rois du monde sunt irozi ai lumii qui veulent nous rendre prisonniers. care vor să le facă prizonieri. Et nous sommes là, Și iată-ne aici, sous leur domination. sub domnia lor. Que faire? Ce-i de făcut atunci? On ne peut rien faire nous-mêmes. Noi înșine ne putem să facem mare lucru. Nous avons besoin de compter sur la grâce de Dieu. Avem nevoie să contăm pe harul Domnului. Et dans ces moments, frères et sœurs, Și je în suis aceste comme momente, frați și vous. surori, sunt ca și voi. On ne comprend pas tout. Nu înțelegem On totul. dit, mais Seigneur, qu'est-ce qui se passe dans ma vie? Ne întrebăm, Doamne, ce se întâmplă în viața mea? N'étais-je pas donné ma vie? Nu ți-am dat eu viața mea? Je ne suis pas ton serviteur? Nu sunt servitorul tău? Ne suis-je pas ta servante? Nu sunt servitoarea Et ta? pourquoi cela m'arrive? O, Doamne, de ce mi se întâmplă aceasta? Et en plus, il n'a rien fait de mal. Și apoi, Il est arrêté. el n-a făcut Et niciun justement, rău. A fost, deci, arestat drept. par Hérode Antipas. Irod Antipas. Pourtant, il y avait tant encore à faire en Israël. O, cât mai era de făcut în Israel. Seigneur, Doamne, après 4 siècles după 400 de de ani ténèbres, de întuneric tu spiritual, m'as choisi mai ales pour prêcher ca să predic la parole de repentance. cuvântul Il y a encore pocăinței. beaucoup à faire en Și Israël. mai este de lucru foarte Je mult. suis arrêté par un roi païen. Sunt arestat de un rege păgân. Je suis réduit en prisonnier. Și iată-mă redus Il est ca un emprisonné. prizonier, închis, Il est lié legat dans les chaînes. în lanțuri. Dieu Dumnezeu n'a pas abandonné Jean-Baptiste, nu l-a abandonat pe Ioan Botezătorul, mais il était dar el era dans son destin. se înscria în destinul lui. C'était sa destinée. Era ceea ce Dumnezeu a destinat. Et je vous avoue, frères et sœurs, Vă mărturisesc, frați și surori, en ce moment-là, în acel moment, ce n'est pas la foi nu credința que nous avons au quotidien et qu'il faut manifester. care noi avem în fiecare zi, care trebuie manifestată. Il faut comprendre qu'il faut grandir. Trebuie să înțelegem că trebuie să creștem. Oui, il y a certaines foi qui coûtent la vie. Există un fel de credință care ne costă viața câteodată. Il y a des foi qui exigent des sacrifices. Câteodată trebuie să ne sacrificăm. Et oui, ça fait partie aussi du plan de Dieu dans nos vies. Bineînțeles că face parte din planul Dumnezeu. Jean-Baptiste n'est pas abandonné par Dieu. Ioan Botezătorul a fost abandonat de Mais Dumnezeu. Dieu a décidé ainsi pour sa vie.
vie. Dar Dumnezeu a decis pentru Non viața pas lui. que Hérode soit plus fort que Dieu, Nu că Irod ar fi fost mai tare ca soit plus Dumnezeu fort que Jean-Baptiste, sau mai tare ca Ioan mais Botezătorul. derrière cette affaire, Dieu était là. Dar în această afacere Dumnezeu a fost Et acolo. ma prière ce soir, Și rugăciunea mea si seara quelqu'un aceasta, passe par ces moments, dacă cineva trece prin momentele acestea, l'Esprit de Dieu Duhul lui Dumnezeu nous éclaire. să ne lumineze, Enfin, ne pas reculer, să nu dăm mais înapoi, que nous tenions bon, și să rămânem fermi, puternici, parce que Dieu sait toujours ce qu'il fait. pentru că Dumnezeu știe ce face. Nous voulons lui faire confiance. Trebuie să ne încredințăm în El. À lui soit la A gloire. Lui să fie gloria. La fin de vie de Jean-Baptiste est, allez-y, Viața lui Ioan Botezătorul est tragique. a fost, sfârșitul vieții lui Ioan Botezătorul a fost tragic. La fin de vie de Jean-Baptiste est tragique. A fost tragic sfârșitul ei. Pourquoi? De ce? Qu'a-t-il fait? Ce a făcut el? Oh Seigneur, O, Doamne, il a tellement bien commencé. așa de bine a început. Il aurait fallu qu'il finisse bien. Ar fi trebuit să sfârșească bine. N'est-ce pas ce que nous pensons? Nu e așa că ne gândim la aceasta? Ou nous voulons? Sau că vrem aceasta? Mais le bien dont nous parlons, Binele despre care noi vorbim, c'est au niveau de notre intelligence. el se rezumă la inteligența noastră. Le bien dont nous recherchons Binele pe care noi îl căutăm n'est pas toujours nu este întotdeauna ce que Dieu appelle bien. ceea ce Dumnezeu numește bine. Seigneur, aide-nous à comprendre ces choses. O, Doamne, ajută-ne să înțelegem lucrurile acestea. Et ce qui pourrait être appelé mal Și ceea ce poate să fie numit rău câteodată, ou maladie, sau o boală, de exemplu, pour Dieu, c'est une guérison. pentru Dumnezeu este o vindecare Et c'est une force. și este o putere. Mais en ce moment-là, Dar în momentul acela, frères et sœurs, frați și surori, il faut vraiment se tenir au pied de Jésus trebuie să rămânem la picioarele Domnului pour comprendre ces ca choses. să înțelegem aceste lucruri. Non, Dieu ne t'a pas abandonné. Dumnezeu nu l-a abandonat. Non, Dieu ne t'a pas oublié. Dumnezeu nu te abandonă, nu te Même uita. si parfois dans ta vie il y a de la tragédie, Și dacă câteodată în viața E la ta este tragedie, suferință. suferință il y a douleur, sau durere, mais Dieu est là. dar Dumnezeu este Il aici. contrôle toutes choses. El controlează toate lucrurile. Dieu demeure le maître. Dumnezeu este stăpânul. Dieu domine sur Hérode, Dumnezeu domina peste Irod. comme il domine sur tous les rois de ce monde. Dumnezeu domină peste Qui toți ne regii pourront, lumii. ne pourront rien contre ses enfants. Nu, care nu pot să facă nimic împotriva copiilor lui. Dieu permet Dumnezeu permite certains anumite événements evenimente dans nos vies în viața noastră que nous n'aurions jamais voulu. care noi nu le-am fi vrut niciodată. On est ensemble là ce soir, il y a des blancs, il y a des În noirs. seara aceasta suntem împreună, albi și negri. Les frères ont chanté Frații au cântat aici que le Seigneur nous aime tous. că Domnul ne iubește pe toți. Et c'est une réalité. Și este o realitate. C'est vraiment une réalité. Este o realitate cu adevărat. Et quand je suis venu en France pour mes études, Când am venit să studiez în Franța, ca și student, je voulais donc après rentrer chez moi. după aceea am vrut să mă întorc în țara mea. J'aime beaucoup la France. Îmi place foarte mult Franța. Mais comme vous et moi, Dar ca și noi toți, on aime toujours son pays d'origine. ne iubim mai mult țara noastră. Parce que c'est là qu'on a nos racines, Pentru că acolo avem rădăcina noastră. nos connaissances. Familiile care le cunoaște, cunoștințele noastre. Et Dieu a désiré autrement. Dar Dumnezeu a decis Les choses altfel, que je reste ici. ca să rămân aici. Au départ, c'était très difficile. La început mi-a fost greu. Il y a eu l'appel de Dieu aussi. A fost și chemarea lui Dumnezeu. Le monde est grand. Lumea e mare. Et dans mon pays aussi, il y a des âmes qui ont besoin du Și în Seigneur. țara mea sunt suflete care au nevoie să fie salvate. Le Seigneur a voulu que je reste ici, dans ce pays. Dar Domnul a vrut să rămână în țara aceasta. Et dans ma petite tête, Și în inteligența mea, care e mică, j'avais fait tout un plan mi-am făcut un plan deja pour ma vie future. pentru viața mea viitoare. Je finis, je rentre chez moi, După ce termin studiile, intru la mine acasă, mă întorc acasă, je prends iau comme épouse iau ca și nevastă une Ivoirienne, o femeie din Costa de Vildeș, de acasă de la mine, car ce sont les meilleurs. că sunt cele mai bune. Et Dieu me dit, Dumnezeu îmi spune, tu vas épouser une Française. tu te vei căsători cu o Oh franțuză. là là, Aoleu, Seigneur, Doamne, c'est pas trop mon calcul ça. nu e ceea ce am calculat eu. Mais Dieu savait ce qu'il voulait faire avec Dar moi. Dumnezeu știa ce vrea de la mine. Et ça a été un combat.
Și a fost o luptă, să știți. mais j'ai accepté. Dar am acceptat. Aujourd'hui, j'ai des enfants métis. Am deci copii care sunt mulatri, Ça fait teleblanche. plus de 25 ans que je suis en France. Donc, 25 ans que je suis en sunt France. 25 de ani aici, în Franța. Plus de 20 ans que je suis pasteur De 20 de ani sunt păstor en France. în Franța. Et dans mon église, Și în biserica mea. il y a 99% de blancs. Ia. 99% de blancs Sunt 99% albi et 1% de noirs. și un singur procent de negri. C'est le plan de Dieu pour ma vie. Planul lui Dumnezeu pentru mine. Mais je vais vous dire que je ne regrette rien, je suis heureux. Oh, dar nu regret nimic, ca sunt Parce que je fericit. suis dans le plan de Dieu. Că sunt de planul lui Dumnezeu. Ce que je voudrais dire, frères et sœurs, Ceea c'est ce vă zic, que frați și surori, c'est Dieu qui décide. Dumnezeu decide. Et nous devons nous soumettre. Și noi trebuie să ne Et quand nous supunem. nous soumettons, Și ne supunem. il nous donne beaucoup de joie. El, când ne supunem de multă bucurie, Et il conduit nos și vies conduce viața noastră parfaitement. în mod perfect. Je reviens à Jean-Baptiste, Revin la Ioan Botezătorul. parce qu'il faut se poser des questions. Trebuie să ne punem întrebări. S'il est mort de manière tragique, Dacă a murit într-un fel tragic, la tête coupée, cu capul tăiat, certaines personnes, unele persoane, comme encore aujourd'hui dans nos églises, ca astăzi în bisericile noastre, vont se dire, își vor spune, cet homme, omul ăsta, certainement, în mod sigur, qu'il a péché. a păcătuit. Il avait un péché caché A păcătuit în mod ascuns, qu'on ne voyait pas. care nu se vedea. Et Dieu l'a sanctionné. Dumnezeu l-a pedepsit. Voilà comment certaines personnes raisonnent au milieu de nous. Iată cum gândesc unele persoane în mijlocul Mais nostru. je voudrais vous dire Dar vreau să vă spun que Jean-Baptiste că n'a pas Ioan péché. Botezătorul n-a păcătuit. C'était le destin A de Dieu fost pour lui. destinul care i l-a rezervat Dumnezeu. Ne cherchons pas toujours à voir le péché chez nos frères et sœurs qui sont malades ou qui Să nu sont... căutăm întotdeauna păcatul în viața persoanelor care sunt bolnave în biserica noastră. Mais sau au altele. contraire, prions pour Dar, eux. din contră, trebuie să ne rugăm pentru Prions pour ei. elles. Să ne rugăm pentru ele. Et si on ne comprend pas les choses, disons Seigneur, toi tu sais. Și zicând, Doamne, noi nu știm, dar Doamne, Tu Et știi. nous voulons persévérer Și trebuie să continuăm dans la în prière rugăciune. pour ces bien-aimés. Și Pour ces bien-aimés. pentru preibiții Si noștri. quelqu'un dans cette salle Și dacă cineva în seara est dans aceasta, cette situation, în situația aceasta, găsește în situația que le aceasta, Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze Qu'il vous encourage. și să-L încurajeze. Certains vont dire, Unii vor spune, oh certainement qu'il a manqué de foi. bineînțeles că i-a lipsit credința. Parce qu'avec la foi, Pentru că cu credința, selon comme nous la définissons, cum avem noi, o avem ca și à definiție, notre niveau, la nivelul on nostru, doit être toujours vainqueur. trebuie să fim întotdeauna învingători. Mais il y a des fois, Dar câteodată on a la foi, avem credință. on va passer une forme d'échec. Și trecem printr-un eșec. Pour lire Hébreux chapitre 11, verset 35 et suivant, În Evrei, capitolul 11, versetele în jos, à vue humaine. din punct de vedere omenești, Parce que là aussi, il faut définir ce que c'est que l'échec trebuie să definim ce înseamnă un eșec et la victoire. și ce înseamnă victoria. Ce que nous appelons échec, Ceea ce noi numim un eșec, pour Dieu n'est pas un pentru échec. Dumnezeu nu este un eșec, C'est une victoire. este o victorie. Amen. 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 J'ai béni Dieu pour les miracles. Îl binecuvântez pe Dumnezeu pentru Je minunile l'ai vu care aussi dans mon am ministère. văzut în lucrarea mea, slujba mea, Une petite fille qui était venue dans nos réunions quand j'étais Un- à Toulon. o tânără care a venit la Toulon, eram în orașul Paralysée Toulon, des deux membres. era paralizată de Nous avons picioare. prié. Ne-am rugat. Les parents sont rentrés avec elle. Părinții au intrat împreună cu ea. Et quelques temps après, ils m'ont téléphoné. Și după un anumit timp m-au sunat. La fille a retrouvé le mouvement de ses membres Și inférieurs. fata a regăsit mobilitatea Elle a picioarelor recommencé à marcher. și a început să umble. Amen. Amen. Dieu fait des miracles. Dumnezeu face minuni. Dieu agit. Dumnezeu lucrează. Mais j'aimerais aussi vous dire que des fois, Dar câteodată nous avons prié ne rugăm et on n'a rien vu. și nu se vede nimic. On va dire peut-être que le pasteur n'a pas eu assez de foi. Poate că ne spunem, păstorul n-a avut Pour să la ruga cu personne pour laquelle on credință. a prié. Când s-a rugat, nu a fost destul de credință. Des fois, on va dire non, c'est pas le pasteur, c'est la personne qui est venue à la prière qui n'a pas eu Câteodată de zice, foi. persoana pentru care ne-am rugat n-a avut Ne destul de tombons pas dans ces raisonnements, frères Și et sœurs. să nu cădem în modul ăsta de Ça, gândire. c'est la pensée diabolique. Lucrul acesta vine de la fire, de la diavol. Je voudrais vous dire, Aș vrea să vă zic, quelles que soient les décisions, oricare ar fi decizia, Dieu nous aime toujours. Dumnezeu ne iubește întotdeauna.
Dieu nous aime Dumnezeu ne toujours. iubește totdeauna. Et c'est pourquoi il ne faut pas se décourager. De aceea nu trebuie să ne fim Il faut descurajați. continuer. Trebuie continua. Jean-Baptiste a été décapité, Ioan Botezătorul s-a tăiat capul. mais ses disciples ont continué de Dar servir ucenicii lui au continuat mai departe. Dieu. Să-L servească pe Dumnezeu. Merci Seigneur. O, Doamne, îți mulțumim. Et puis, Și apoi, parce qu'on ne comprend pas tout, pentru că nu înțelegem toate lucrurile et qu'on vit la douleur, la souffrance, la maladie, și trăim durerea, suferința, boala et que les choses ne changent pas, și că lucrurile nu se schimbă, il peut arriver qu'on tombe dans l'amertume. se poate întâmpla să cădem în amărăciune. Il y a des chrétiens Există creștini qui ne le disent pas à haute voix, care nu zic cu voce tare, mais qui le pensent dar o gândesc în ei însuși, tout bas dans leur cœur. în inima lor. Ils sont Ei sunt fâchés supărați avec Dieu. cu Dumnezeu. Ils sont fâchés. Sunt supărați pe Domnul. On peut comprendre leur raison, Putem să înțelegem modul lor de a gândi, mais mon frère, dar frate, sora, c'est pas la bonne attitude. nu este atitudinea bună. Ne sois pas en colère contre Dieu. Să nu fii supărat pe Domnul, mânios pe Domnul. Ne te fâche pas contre Dieu. Nu te supăra împotriva Domnului. Parce que en restant dans cette attitude, Pentru că dacă vei rămâne în tu atitudinea es en aceasta, train de monter un mur. ești în felul acesta vei ridica ziduri. Un mur qui n'est pas bon. Un zid care nu este bun. On a parlé du Saint-Esprit. S-a vorbit despre Duhul Sfânt aici. C'est un barrage Barajele. à l'action de l'Esprit de Dieu. Acestea sunt baraje împotriva acțiunii Duhului Sfânt. Si tu es fâché Dacă ești supărat ce soir, în seara aceasta, demande pardon à Dieu. cere iertare Domnului. Et tu vas voir Și vei vedea que c'est une ouverture că este o deschidere à l'action de Dieu. a acțiunii lui Dumnezeu. Parce que le fait d'être fâché, ça bloque. Pentru că faptul de a fi La supărat bénédiction. blochează situația ta. On va dire, Seigneur, Și Doamne, oh, mon cœur veut s'ouvrir. o, Doamne, inima mea vrea să deschidă. Et je ne veux pas laisser d'obstacle entre toi et moi. Și nu voi lăsa un obstacol între tine și mine. Et viens Vino. rafraîchir mon cœur. O, Doamne, adu-mi prospețime în Souffle ton inimă. esprit en moi, O, Seigneur. Doamne, suflă Duhul Tău Sfânt peste mine. Je veux continuer de t'aimer. Voi continua să te iubesc. Et que ma relation avec toi soit une relation saine. Și voi avea cu tine o relație sfântă. Une relation pure. O relație pură. Une relation vraie. O relație adevărată. Guéris mon cœur. O, vindecă inima mea. Car je continue de t'aimer. Căci voi continua să te iubesc. Et je continuerai de te servir Și voi continua să te servesc. avec ce que tu m'as donné. Și ce mi-ai dat. Que le nom de Jésus soit béni. Numele lui Isus să fie binecuvântat. Amen. Jean-Baptiste Ioan Botezătorul sera celui qui va dire cette parole. este cel care zice cuvintele acestea. Il faut qu'il croisse El trebuie să crească et que je diminue. și eu trebuie să micșorez. Mais j'aimerais quand même, depuis plusieurs années, que je De câțiva ani deja, suis dans l'assise pastorale, când asist la conferințe pastorale, je peux me tromper, pot să-mi greșesc. mais j'ai l'impression que Dar am plus impresia că cu cât mai mult le temps passe, timpul trece, et plus les chrétiens acceptent, cu tot mai mult creștini de acceptă moins en moins, mai puțin les sacrifices să se sacrifice. Nu se mai sacrifică creștini et la souffrance. și suferința. Les chrétiens de l'époque de Jean-Baptiste, Creștinii din vremea lui Ioan Botezătorul, sans trop me tromper, fără să greșesc prea mult, étaient plus aptes erau mai apți à accepter le sacrifice que nous. ca să accepte sacrificiul mai mult decât Et noi. pourtant, dans leur époque, Și vreau să spun că în epoca aceea ils n'avaient pas tous les moyens que nous avons aujourd'hui. nu erau mijloacele care noi dispunem astăzi. Toutes les commodités que nous Sau avons aujourd'hui, comoditățile de care dispunem astăzi. ils n'avaient pas tout ça. Nu existau acestea. Et malgré les coups durs qu'ils pouvaient traverser, Și cu toate că erau lovituri dure prin care traversau, ils restaient toujours fidèles à Dieu. ei rămâneau fideli Domnului. À la vie ou à la mort, Viața sau la moarte, on demeure fidèle à Dieu. rămânem fideli Domnului. Pourquoi? Parce que finalement la mort c'est pas la De fin, ce? Pentru că moartea nu este sfârșit. il y a une autre vie après. Este o viață care vine după. Mais dans toutes les choses, dans toutes les choses În toate lucrurile que l'Esprit de Dieu în care Duhul Domnului nous enseigne ne învață et nous éclaire, și ne luminează.
J'ai appris am înțeles à accepter ca să accept les bénédictions de Dieu, binecuvântările les Domnului ossements aux prières. și rugăciunile. Mais j'ai aussi appris Dar am învățat quand Dieu n'exauce pas la prière. când Dumnezeu nu ascultă rugăciunea, Parce que ma relation à lui reacția care am n'est pas déterminée nu este determinată par tout ce qu'il me donne. prin ceea ce El îmi dăruiește Elle est possible. și posibil. Le lien, Legătura d'un amour a dragostei entre un père et un fils între un tată și un fiu pour ce que le père est. pentru ceea ce Tatăl este, reprezintă. Tout simplement. În mod simplu. J'aime Dieu, Îl iubesc pe Dumnezeu, je le sers îl servesc pour ce qu'il est avant tout. pentru că este Tatăl, ceea ce este El, ce reprezintă El. Qu'il me donne, Că după aceea El îmi dăruiește, que je dois attendre, că eu trebuie să aștept. il demeure toujours El rămâne mon Dieu. Dumnezeu meu. Oh Seigneur, O, bénis Doamne, nos cœurs. binecuvântează inimile noastre. Alors ne restons pas dans des calculs Să nu humains, rămânem în calcule omenești. ne restons pas influencés par Să les nu valeurs rămânem influențați de valorile de cette société. în societatea în care trăim. Dans la Bible, În Biblie vous avez parfois des prophètes există profeți qui ont servi que quelques mois. care au servit pe Domnul câteva luni. Pendant que je vous parle, În timp ce vă vorbesc, je pense à quelqu'un, mă gândesc la c'est un cineva. prophète âgé. Este profet Agei. Il a exercé son ministère El și-a făcut lucrarea. seulement Ok. pendant 4 mois. Timp de 4 luni. Seigneur, tu m'appelles à ton service. O, Doamne, Tu mă chemi în serviciul Tău? Moi, je voudrais quand même te servir au moins une cinquantaine d'années. Aș vrea să te servesc 50 de ani. 4 mois 4 luni. C'est pas beaucoup, ça. Nu-i mult, nu? Tu vois le voisin en face, Uite, vecinul. dans sa 15e année de service. De atâția ani te servește. Que je voudrais dire, frères et sœurs, Ce vreau să zic cu asta? c'est pas le temps du service Timpul de serviciu qui compte, care contează. mais c'est la qualité du service. Calitatea servirii. 15 ans ou 4 mois, 15 ani sau 4 luni. peu importe, de tout, c'est d'être fidèle à Dieu. Nu este important, trebuie să fii fidel Domnului. Et la Bible nous a relaté l'histoire d'Agé. Și Biblia ne spune istoria lui Parce Hagai. qu'il est important aux yeux de Dieu. Și era important în ochii Domnului. Que le Seigneur éclaire notre esprit. Domnul să lumineze Duhul nostru. Qu'il nous aide. Și să ne Ne ajute. laissons pas influencer par les pensées de ce monde. Să nu ne lăsăm influențați de gândurile lumii. Qui nous rendent esclaves. Care ne face sclavi. Là où est l'esprit, Acolo de Duhul. là est la liberté. La libertate. Nous sommes affranchis par Noi Jésus. suntem eliberați Si de le Domnul. Fils de l'homme vous affranchit, Dacă Fiul va vous libera, êtes réellement libre. sunteți liberi ca C'est adevărat. pourquoi, frères et Iată sœurs, de ce, frați și que je surori, serve Dieu când servesc pe en Domnul, Côte d'Ivoire în ou en Costa de France, Vilde sau în Franța, peu importe, nu contează. je suis dans la main de Dieu. Sunt în mâna Domnului. Et ici, dans cette commune également, În vous această êtes, comună de aici, din Virișation, vous faites l'œuvre de Dieu. să facem lucrarea Domnului. Et que le Seigneur vous bénisse. Să Domnul să-L binecuvânteze. Et vous encourage. Să încurajeze. À lui soit la gloire. A Lui să fie gloria. Merci pour nos amis roumains Și aussi. pentru prietenii noștri români, frații De tout noștri, cœur. care au cântat din toată À la inima gloire de Dieu. pentru gloria lui Ils Dumnezeu. ont communiqué ce qu'ils ont reçu de Dieu. Ne-au comunicat ceea ce au primit de la Et ils Domnul. ont fait beaucoup de bien. Și ne-au făcut așa de mult bine. J'ai surtout apprécié leur simplicité. Ce am apreciat la ei, simplitatea lor. Ils ont chanté, Au cântat, joué, au cântat instrumente, sans note musicale. fără notă muzicală. Mais le cœur Dar inima était profondément. a fost lipsită de Domnul. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Oui, Da, il faut qu'il croisse. trebuie ca el să Et que j'ai diminué. trebuie ca el să crească și eu să nu micșorez. Il a appris cela. Și Il a appris el a învățat cette aceasta, vérité. acest adevăr. C'est Jésus Iisus qui doit grandir en nous. trebuie să crească în noi. Jésus Iisus qui doit être vu en nous. trebuie văzut în noi. Et vous remarquerez, frères et sœurs, Și frați și surori, qu'il ne dit pas il faut que je diminue el nu spune că trebuie să mă micșorez et qu'il croisse, și că el să crească. mais il faut qu'il croisse. Și el trebuie să crească. Plus Jésus grandit en nous, Cu cât mai mult Iisus crește în noi, ce qui est mauvais en nous disparaît. cu atât mai mult ceea ce e rău în noi dispare. Vous ne voyez que lui seul. Să vă vedea numai El. Seigneur, transforme-nous. O, Doamne, transformă-ne. Et finalement, il veut nous dire quoi par ses paroles? Și schimbă-ne prin cuvântul Tău. Ce n'est plus sa volonté qui prime, Și voia Ta să fie prima. mais c'est Dieu qui décide pour nous. Dumnezeu decide pentru noi. Et oui, comme Jésus d'ailleurs, Cum Iisus de à la Gethsemane,
la Alors, grădina il était en Ghețimani, agonie, era în agonie, mourant. murea, Il prie. se roagă. Père, Tată, si cette coupe pouvait s'éloigner de moi, dacă această cupă s-ar putea îndepărta de mine, toutefois, dar totuși, non pas ce que je veux, nu voia mea să facă, mais ce que tu veux. ci voia ta, Mais ce que tu veux. ceea ce tu vrei, Doamne. Pour éprouver la paix de l'âme Ca să ai pacea sufletului et du cœur, și a inimii. il faut savoir Trebuie să știi, apprécier ca să apreciezi la volonté de Dieu dans notre vie. voia lui Dumnezeu în viața ta. Amen. Amin. Amen. Amin. Je vais bientôt terminer. Voi termina Il predica. dira également ces paroles. El încă spune aceste cuvinte. Celui qui vient du ciel Cel ce vine din cer est au-dessus de tout. este deasupra tuturor lucrurilor. Celui qui vient du ciel Cel ce vine din cer est au-dessus de este tout. deasupra tuturor lucrurilor. Finalement, În final, le plus important ceea ce e mai important dans notre vie de croyant în viața noastră de credincioși ou de service, sau în serviciu, în servirea noastră, c'est que Jésus este că Iisus reste toujours rămâne întotdeauna sur le trône. pe tronul. Le premier, El este primul, le roi, regele, le Seigneur. Domnul. Mon Dieu, O, Dumnezeu meu, ce soir, în seara aceasta, parle à nos cœurs. vorbește inimilor noastre, Ouvre nos yeux. deschide-ne ochii. Et s'il est sur le trône Și dacă El este pe tron, de nos cœurs, tronul inimii noastre, tout ce qui peut nous arriver, tot ce ni se poate întâmpla, sa paix demeure en nous. pacea Lui este în inima noastră. Sa paix demeure en nous. Pacea Lui este în inima noastră. Il dira également, El mai spune încă o dată, voici de Jésus, iată, vorbește despre Iisus, Ioan l'agneau de Dieu iată mielul lui Dumnezeu, qui ôte care ridică le péché du monde. păcatul lumii. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Nous pouvons être athées, nous. Noi putem să fim atei, Mais Jésus, dar Iisus, personne ne peut l'atteindre. noi putem să fim atinși, dar pe Iisus nimic nu-L poate atinge. Et parce qu'il a souffert, Și pentru că a suferit, parce qu'il a enduré pentru că a îndurat beaucoup de douleurs, multă durere, mon frère et ma sœur, frate și soră, il peut El poate compatir ca să te compătimească à ta souffrance. și să sufere împreună cu tine. Je peux vous le dire, Pot să vă spun, et mes collègues ici présents, și colegii mei de aici prezenți, Dieu Dumnezeu n'abandonne jamais ses enfants. nu abandonează niciodată copiii săi, Parce que pentru că même dans toute affaire que nous avons, în tot ceea ce avem, toute situation d'épreuve que nous vivions, orice situație de încercare care trecem, la gloire de Dieu est toujours en jeu. gloria lui Dumnezeu este totdeauna în joc. Et Dieu ne permettra jamais Și Dumnezeu nu va permite niciodată que personne bafoue sa gloire. că cineva să calce în picioare gloria lui. Pour cela, Și pentru aceasta, il ne te laissera pas tomber. El nu te va lăsa să Il cazi. veillera sur El va toi vegea asupra ta et il permettra și va permite que les choses ca lucrurile s'accomplissent sur ta faveur. să se împlinească în favoarea ta. Laisse-toi faire Lasă să facem, et écoute la voix divine. ascultă vocea divină. Laisse Dieu te Lasă diriger. pe Dumnezeu să te dirigeze. On n'aime pas Nu ne place toujours întotdeauna marcher să umblăm sur des chemins pe drumurile qu'on ne maîtrise pas. pe care nu le cunoaștem. Mais dans le sacrifice de la foi, Dar sacrificii fac credinței. deux fois, Uh, des fois, câteodată il semble que nous marchons sur du sable mouvant. se pare că câteodată mergem pe nisipuri mișcătoare. Tout est noir devant nous, ou obscur. Este obscuritate înaintea noastră. Mais même dans ces situations, Dar chiar în situațiile acestea, si nous laissons les rênes de notre vie à Dieu, dacă îl lăsăm ca Domnul să conducă viața noastră, il saura El va fi, nous faire marcher va ști să ne facă să mergem sur ces chemins difficiles, aceste drumuri dificile, sur le sable mouvant, pe nisipuri mișcătoare, sur les eaux instables, pe ape care sunt mișcătoare, comme il a fait cum l-a făcut, pour Pierre. să meargă pe Petru. Tant que tes yeux sont fixés sur le Atât Seigneur, timp cât Petru îl privea pe Domnul, tu peux avancer.
poți ca să ajungi. N'arrête Cât te pas privești pe Domnul, poți să avansezi. aux circonstances. Și vei avea constanță. Écoute même pas ce que les gens peuvent te dire des Nu fois. asculta ceea ce zic unii și alții în stânga în dreapta. Écoute Ascultă seulement numai la voix vocea de ton Dieu. Dumnezeului tău. La voix de ton Dieu. Vocea Dumnezeului tău. Que ce soir, Și seara aceasta, je prie mă rog, pour que le Seigneur pentru ca Domnul te console să te mângâie dans ta peine. în durerea ta, Tu ne comprends pas tout, care nu înțelegi câteodată. comme moi non plus. Nici eu nu înțeleg. Mais nous savons tous une chose, Dar știm cu toții un lucru. c'est que Dieu nous aime tous. Că Dumnezeu ne iubește pe toți. Et son nom soit béni. Domnul să fie À toi la binecuvântat. gloire. Merci pour ta parole. Îți mulțumim pentru cuvântul Merci tău. encore ce Îți soir mulțumim în seara de réveiller aceasta. nos cœurs. Ca Seigneur, să trezești inimile noastre, tu Doamne. sais où nous en sommes O, les uns Doamne, les tu știi unde autres. suntem, Doamne. Il y a eu des moments O, sunt de momente grande joie, de bucurie. mais parfois nous traversons des épreuves Și trece prin încercări qui sont difficiles, care sunt dificile. interminables. O, care nu se mai On a termină. l'impression que, comme Jean-Baptiste, Avem impresia că e un botez quelqu'un veut couper nos têtes. că cineva vrea să ne taie Seigneur, ce capul. soir, Doamne, în seara je te aceasta, prie pour tous te ces rog bien-aimés pentru toți dans ta grâce, în harul tău. afin de les O, Doamne, fortifier. fortifică-i, Doamne. Au nom de În Jésus, numele Lui Iisus. reçois O, Doamne, la force de Dieu. privește puterea din Seigneur, partea tu Domnului. parles à leur cœur. O, Doamne, vorbește Seigneur, inimilor tu lor. touches leur cœur. Doamne, atinge Tu les inimile lor. guéris. Doamne, vindecă. Tu les apaises. Doamne, te Et rog să-i mângâi. en ton nom, Și în numele ce Tău, soir, je prends autorité în seara aceasta iau et je autoritate. chasse Și alung les œuvres mauvaises orice de lucrare l'ennemi dans rea leur vie. din viața lor. Toutes les pensées Toate de gândurile l'ennemi sont pe care rendues dușmanul le-a dat. esclaves. I-a făcut Je sclavi. les lis dans le nom de Jésus. Și în numele Lui Iisus să fie Bénis liberat. mon frère, O, frate, bénis ma o, soeur, binecuvântează sora mea montre-lui și muntră-i. Arată-i que le chemin că calea par lequel il passe, prin care trece, s'il est étroit, dacă este strântă, toi tu le prends toujours par la Tu îl main. iei totdeauna de mână, Doamne. Tu es toujours avec lui, Tu Seigneur. ești totdeauna cu ei. Et c'est toi qui marches O, devant. Doamne, Tu mergi înainte noastră. C'est toi qui marches Doamne, Tu devant. mergi înainte noastră. Et tu vas faire des choses qui vont nous étonner, Și Seigneur. vei face lucruri, Doamne, care ne uimesc. Au nom de În numele Lui Jésus, Iisus, nous croyons noi credem que, Seigneur, că Domnul tu veux glorifier ton nom. vrea să glorifice Tu numele veux Său. glorifier ton O, nom. glorifice. Amen. Amen.